kilograme, 1,78 m, cu alonjă de 1,79 m. Este primul lui meci, un meci de debut aici în ringul Eric Seff și KO Masters. Ladies and gentlemen, el este specializat în boxing. El se luptă pentru ACS Kickboxing Baia Mare. Give it up din România, din Baia Mare, pentru Cosmin Lingura. 12-90. Alright. Și acum, ladies and gentlemen, în colțul roșu. Vârstă 33, 93 de kilograme, 1,90 m. Alonjă 1,92 m, având un record, un palmares de 86 de lupte, 75 de victorii, 9 înfrângeri. El e specializat în kickboxing. Doamnelor și domnilor, se luptă pentru Storm. Let's give it up din Luton, United Kingdom, for Andrew Tate! Doamnelor și domnilor, acesta este un meci la categoria grea, 95 de kilograme, 3 runde, 3 minute fiecare, cu reguli de kickboxing. Referee in the ring, arbitru în ring, Ciprian Soro. Da, sunt cei doi frați, Andrew Tate și Tristan Tate. Sunt doi frați foarte interesanți. Spuneam despre ei, i-am adoptat. Stau în România. Acum ei au venit odată la o gală, dacă mă înșel, în Mamaia, s-au îndrăgostit de România și au cumpărat casă. S-au mutat cu tot aici. E destul de ușor când vii ca străin în România, mai ales dacă te duci la mare, chiar și în București, atunci când erau deschise toate lucrurile, să te îndrăgostești de România și să te muți aici, dacă tot îți permite, spuneai, cei doi sunt și de Da, a început foarte puternic Cosmin Lingura, să vedem că vrea să în box. Încearcă să se apropie de adversarul său, să trimite aceste lovituri de aproape de braț. Timpul! Să vedem cum se va apăra. Da, foarte eschiva lui Andrew, care imediat îl ia în față pe Lingura. Diferență și de fizic între cei doi. Mai înalt Andrew Tate față de Lingura, doar 1,78 m. Lingura, dar care lovește foarte puternic. Nu sunt cele mai curate lovituri, cele mai curate tehnici pentru el, dar foarte puternice croșiele trimise de Lingura. Trebuie să intre să dea lovituri tari, el a încasat două lovituri acum de picior la Lingura. Probabil că va avea ceva probleme de dacă mai încasează un mic pe la până dreapta este gata trimisă de Lingura, încercat puternică și a desținta. Este greu ești obișnuit să da, totuși Lingura are 14 ani, are tot să învețe să se obișnuiască cu să vede cât de pregătit fizic este Andrew Tate. Arată destul de bine tehnic, cu schivele de dreaptă trimisă pe contra, nu percută brațul înainte adversarul, tot cu brațul drept. Ce observă Andrew Tate, este mai mult de așa, nu stâng că o lovitură cu piciorul din față la corpul adversarului. Ia foarte bine învață atunci când se apropie de el. Închide-te, Cosmin! Închide-te! Vezi că să dea picior! Nu da ochii! Ochii grapat de Lingura. Deja ai gazat! Hai! Dobre! Vezi că sunt doar câteva momente și Andrew Tate reușește pe pas înapoi să trimită la corpa alunecat acolo adversarul său. Bună stânga, frumos roșeul britanicului. Cercul de aproape pentru aici nu putea să fie cheia succesului pentru Andrew Tate, loviturile de genul. Ghide-te în frontala aia, frutăieră de frontală, vezi că ți-ai frontala aia, dai brață! Câteva lovituri venite puternic din partea lui Lingura, dar și schivă lui Andrew Tate. Se termină această primă repriză. A arătat bine Lingura, a fost foarte curajos în meciului. Se vede experiența lui Andrew Tate, care a reușit de bine.
de arbitrilor câștigător în această primă rundă. A lovit undeva mai clar față de adversarul său mai mult și a avut și acele lovituri de picior care... Exact. Da, și nici n-a blocat. A fost lovit de adversarul său. În schimb, Lingurar poate fi oricând capabil să facă surpriza în acest meci. Am văzut lovituri puternice din partea sa. Cred că singura șansă. Second round. A încercat. Foarte larg. Acum da. A doua lovitură. N-a mai avut unde să se deplaseze. Da, și totuși a dublat lovitura, pentru că i-a arătat croșul de stânga, după care a aruncat dreapta. Prima dată a fost o lovitură izolată și Teit a văzut că s-a dat un pas înapoi. Toată începutura a fost pentru Lingurar, care se duce peste adversarul său. Este foarte bine Andrew Tate la acele picioare. Să vedem cât o să țină gazul pe Lingurar în acest ring. Bună dreapta lui Tate. Mâna bravo, mâna cap pe bine. Vedi să pe piciorul lui să sparează pe Cosmin. Lasă, vezi? Bună dreapta încă o dată și pentru Lingurar. El când dublează lovitura are mai multe șanse de reușite. Acele lovituri izolate nu l-ajută de rău. Cred că lovite directe cu brațul din față ar trebui cu o pasă înainte să-l prindă pe... O interesant să-și facă atacul, să-și urmeze atacul, să lovească cu stânga și apoi cu dreapta. Dacă lovește doar dreapta cu genunchi. A pregătit bine acel genunchi pentru Tate, l-a ținut de cap adversar. Așa cum a spus, ar face o figură frumoasă dacă ar da drumul la genunchi. Da, și cred că ar trebui să încerce și pe pasul înainte adversarului genunchi în săritură. Exact. Acolo ar putea să spună acum genunchiul la corp. Niciun dintre cei doi, Ciprian Sora, prima dată când îl pune, este arbitrul în această seară foarte bine. A intervenit și acum, a intervenit la timp, pentru că Lingurar s-a pus pe spatele și este normal să fie numărat.